Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Dacă te preocupă 2026, să știi că nu ești singurul. Ne preocupă pe toți. Îl preocupă și pe Daniel și de dimineață vorbeam la telefon și mi-a zis, trebuie să faci un clip despre chestia asta. Și mi-am dat seama că are dreptate, pentru că sunt foarte multe chestii care se întâmplă deodată și se vor întâmpla din ce în ce mai multe. 2026 a început prost din prima. Sau cel puțin a început supraturat. Nu știu, e aiurea. E un an aiurea. Și cred că nu va fi doar ianuarie așa. Eu cred că tot anul o să fie all over the place. Acum, eu sunt proaspăt în minte cu cele mai noi lansări din tehnologie și inovație de la târgul din state, însă mă uit cu atenție și îngrijorare și la situația noastră, la situația din zonă. Am mai stat de vorbă cu tot felul de oameni deștepți în podcasturi aici, dar cu toate astea, cred că trebuie să pun la un loc toate lucrurile care mă preocupă și pe mine. Așadar, dacă te interesează cam cum văd eu ce ar putea să se întâmple în 2026, rămâi cu mine în minutele care urmează ca să vezi probabil cum o fac de râs. Pentru că îmi doresc sincer să greșesc la unele dintre ele. Pentru că viitorul nu sună chiar bine. Sună un pic aiurea. Și acum, înainte să vi le dau pe alea nasoale, hai să vă zic un pic cele legate de tehnologie. Prima chestie despre care cred că trebuie să vorbim serios este avansul evident al inteligenței artificiale. Și da, știu că multora încă li se pare o chestie în viitor. E bine, pentru mulți care vor să se angajeze ca juniori în multinaționale, în companii de IT și în tot felul de instituții și organizații, descoperă că pozițiile de junior sunt deja mâncate de AI. Și anul acesta veți auzi vorbindu-se tot mai des nu doar despre inteligența artificială, ci despre agenți. Agenți de inteligență artificială. Practic o să ai coleg un AI. În 2026, la muncă, o să angajeze în loc de juniori un AI. Și aici problema este cumva combinată, pentru că, spre exemplu, managerii din companiile mari, pe care i-am mai ascultat și eu prin podcasturi, vin și spun am mai vrea să angajăm oameni pe poziție entry-level, la început de carieră. Problema e că generația care intră acum în câmpul muncii este cea care a trecut prin facultate sau liceu în pandemie. Și ăștia, mă scuzați, sunt cam varză. Au social skills, relațiile lor cu alți oameni sunt destul de slabe. Vin de la tuns. Mi-au spus că tocmai ce au pierdut un coleg după o săptămână de tentativă de a-și lua serviciu. Oamenii aceștia sunt destul de greu de băgat în câmpul muncii pentru că pe parcursul vieții lor au fost destul de cocoloșiți acasă, iar în pandemie, încă o dată, lucrurile au luat o razna pentru toți. Cei ca mine, care s-au născut și au intrat în câmpul muncii înainte de era internetului și social media, sunt mai puțin anxioși în legătură cu asta, dar suntem și noi destul de prăjiți. Asta este o problemă despre care o să vorbesc un pic mai încolo. Așadar, avansul inteligenței artificiale se va întâmpla mână în mână cu lipsa de capital uman care să intre în câmpul muncii cu abilități, competențe și cu chef de muncă. Asta e prima chestie care mă uit așadar în acest an. Și aici apelez și la voi. La fiecare temă pe care vreau să o introduc în discuție, vă rog să veniți mai jos la comentarii și să vărsați de la voi din firmă, din oraș, din țara de unde trăiți, pentru că vreo 4 din 10 care se uită la mine nu mă urmăresc din țară, din România. Sunteți cum se zice, în diaspora. Bun, asta este un trend legat de inteligența artificială. Apoi, dacă nu folosești deja AI, s-ar putea să fie nevoie să o faci. Noi ar trebui deja să ne optimizăm toate procesele, cum se zice, prin corporații. Mai pe românește, eu și cu Vlad facem grosul, după care mai apelăm la Daniel, care acum montează remote, mai avem pe Radu, cu care facem Curiosity împreună, cu Andrei Brătucu fac cripto vineri, jos le am pe fete care se ocupă de vânzări și de alte lucruri. Fiecare dintre noi știe bine rolurile și avem destul de puține suprapuneri, dar am adăugat și tehnologie la problemă. Procesăm sunet cu AI, ne mai ajutăm cu niște generare de imagini când e nevoie, grafică să ne îmbunătățim materialele, și îmi fac multă parte din documentare cu ajutorul acestor AI-uri. După care îi dau human touch. Da? Deci partea asta de optimizare eu cred că se va întâmpla peste tot. Ce fel de AI-uri vom folosi însă în 2026? Eu cred că numele mari vor rămâne cam aceleași. Da, Apple a pierdut trenul pentru că au luat servicii de la Google. Google cu Gemini eu cred că va fi în continuare superstar, au la dispoziție tot ce le trebuie. Deci dacă vrei un singur AI anul ăsta, s-ar putea că ăsta să fie bun. Dar noi mai folosim, eu nu discriminez, folosesc și de la Anthropic, folosesc Claude, care este excelent dacă vreți să faci programare. Eu fac puțină programare, fac un pic de vibe coding, așa de
plăcere, nu mă laud cu chestia asta, dar și Grok este bun pentru research și documentare, deși are niște probleme când înregistrez eu în legătură cu privacy-ul și cu pozele și, în general, toate tool-urile astea de pe raft sunt utile. Dacă vrei să faci lucrurile însă un pic mai serios, nu o să te poți folosi de AI-urile astea, pentru că ele se încarcă și cu informația pe care tu o dai. Practic vor ști cam tot ce se întâmplă în firma și în business-ul tău. Îți vor trebui altfel de soluții. Și aici intervine cheia. Dacă ești mai hardcore pe inteligența artificială, eu cred că 2026 va fi anul AI-urilor, adică Large Language Models și modele de AI din China. Momentul acela șocant cu DeepSeek, eu cred că se va repeta curând. Am ratat la mustață încă unul cu cei de la Manus, care au plecat din China, s-au dus în Singapore și de acolo i-a cumpărat Meta pe o tranzacție destul de interesantă. Pentru că și ei sunt foarte buni, spre exemplu, pe partea de agenți sau de vibe coding și ăsta este iarăși un trend care va tot crește. Dar există LLM-uri, modele de inteligență artificială open source, mai ales din zona chineză, care sunt performante și eficiente energetic. Că asta va fi o mare problemă. Acum, m-am vorbit despre partea de AI și sper că nu va lua somn. Hai să vă spun mai degrabă ceva care probabil vă stresează mai tare. Să vorbim un pic despre bani și despre inflație și despre prețul la mâncare. Observ câteva lucruri foarte ciudate. Tocmai m-am întors, vă spuneam, din Statele Unite și acolo benzina este mai ieftină, mașina de la rent a fost mai ieftină, dar mâncarea e scumpă. Salariile au crescut, dar șomajul de asemenea stagnează, în timp ce ei deportează din țară. Sunt niște chestii care nu mi se leagă. După care am stat și am mai săpat un pic și încep să înțeleg. Companiile mari americane, e un trend pe care o să-l vedem că vine încoace, au început, vă spuneam, să angajeze mai puțini oameni cu calificare slabă, însă în același timp continuă să se dezvolte cu multă tehnologie și inteligență artificială. Foarte mulți din imigranți sunt scoși din țară pentru a ține salariile suficient de sus pentru cei care au rămas. Companiile trebuie să concureze pentru forța de muncă disponibilă. Deci, practic, cred că în viitor țările vor trebui să aibă mare grijă la cum își gestionează forța de muncă și cât de multă imigrație lasă, astfel încât oamenii care sunt în țară să aibă putere de cumpărare. Pentru că atunci când sunt prea mulți oameni pe piață pentru prea puține joburi, salariile scad. Și dacă prețurile sunt sus, oamenii ăia vor să iasă în stradă. Da? Asta este o problemă macro pe care eu o văd. Nu cred că o să ne crească tuturor puterea de cumpărare anul ăsta în condițiile pe care le văd și de inflație. La noi se vorbește de un 5-6 pe hârtie, 9 și ceva în realitate, dar hai să fim serioși, tocmai ce am înregistrat un material în care am explicat cum inflația acolo s-a dus și la 60%. La multe materiale, forță de muncă și alte lucruri care compun costul unei case. O să fie destul de greu să ții o casă în viitor, dar am un material separat doar despre chestia asta. Deci, pe partea asta de bani, s-ar putea să vedem prin vară-toamnă o ușoară scădere a ratelor pentru cei care vor să iau un credit. Asta în condițiile în care BNR-ul mă aștept să scadă cumva dobânda de politică monetară. Acum nu știu ce ai putea să faci dacă ți iei un credit, pentru că casele sunt încă scumpe. Și asta vine din faptul că nu s-au dat destule autorizații în anii trecuți. Problema e foarte complicată și, încă o dată, proprietățile în țara noastră sunt destul de ieftine prin comparație cu cele din restul Europei, dar și salariile sunt mai mici. Însă, cimentul, benzina, metalul au cam același preț și la noi și acolo. Că nu avem noi minereu de fier în România, oricât de mult le place unora să se laude că România are orice. Problema cu casele este o chestie globală, internațională. Peste tot sunt probleme, inclusiv în America, unde piața duduie și acolo, e o problemă și la noi. Dar mie mi se pare că este o problemă un pic ciudată, pentru că se estimează că sunt sute de mii de case și apartamente goale în România. Și eu cred că odată cu creșterea impozitelor de anul ăsta s-ar putea să întâmple un fenomen foarte interesant, ca unii dintre cei care stau cu casele parcate, cu bani parcați în proprietăți, să înceapă să-și facă niște socoteli reale în legătură cu cât de mult mai merită să le țină. Pentru că unii probabil o să-și dea seama că nu vor să stea în casa pe care au făcut-o, oricât de mult suflet au pus în ea, pentru că e prea departe de locul unde trăiesc sau de unde vor să trăiască. Și vă provoc doar să vă imaginați ce se întâmplă dacă 10% din casele goale, parcate, vă spuneam, intră pe piață dintr-o dată. În București s-au făcut anul trecut vreo 8.000 de tranzacții. Doar 8.000.
Dacă apar pe piață dintr-o dată încă 8.000 de proprietăți, pentru că se estimează că sunt între 3 și 600 de mii de proprietăți nefolosite. Atunci când mergi pe stradă și te uiți așa pe la ferestre, s-ar putea să-ți dai seama, mai ales în timpul anului școlar, că oamenii nu sunt în vacanțe, nu ar canță să fie pe acolo. Dacă mai multe zile la rând nu vezi lumină în geamul ăla, dacă trece de 2 săptămâni, nu e în concediu, casa e chiar e goală. Și aici cred că s-ar putea să întâmple niște chestii. Da, odată cu faptul că eu cred că BNR-ul va scădea dobânda ca să dea drumul la creditare și să înceapă iarăși piața imobiliară, dar mulți vor pune și ei casă la vânzare. România însă nu se mărește. Și iarăși un megatrend, un macrotrend la care mă uit este partea asta de depopulare și scăderea speranței, adică creșterea speranței de viață, dar în același timp faptul că nu ne mulțim noi ca oameni. M-am uitat cu mare plăcere la un vlog de-a lui Alex Cosma, Atenție Cadmere, din Italia, care vorbea despre casele la 1 euro, care de fapt ies la niște mii, poate zeci de mii de euro, dar totuși, da, sunt primării din Italia care oferă case gratuite pentru cei care vor să mute acolo. Unde? În zona rurală, adică la țară, unde nu sunt prea multe condiții, nu prea sunt trotuare, nu sunt totdeauna servicii, mâncarea, fructele și legumele vin de obicei cu o mașină, un furgon, cumperi din spatele unei mașini, deci oricât de frumoasă și occidentală pare Italia, în zona rurală s-ar putea să fie mai puțin bine ca la noi, că de bine de rău pe la noi, pe la țară, găsești un supermarket unde să-ți iei ceva. Acolo nu e peste tot așa. Da? E o țară destul de dispersată, cu multe probleme de acces la chestii pe care noi le apreciem sau le folosim în viața de zi cu zi. Transport în comun, vă spuneam, tot felul de chestii de felul ăsta. Deci, așadar, cu îmbătrânirea populației, problema asta a fondului imobiliar de care vă spuneam este că avem mult mai multe case decât avem oameni. Și atunci, de ce cresc totuși prețurile? Pentru că exact ce se întâmplă la noi se întâmplă și în Italia. Oamenii tineri sau oamenii încă productivi trag către marile orașe. De fiecare dată după câte o pandemie, dacă citești un pic de istorie, oamenii fug din marile orașe, că fugim unii de alții. Dar acum oamenii se întorc în marile orașe. Apare efectul de recul. Nu către toate orașele, pentru că orașele se scumpesc. Este presiune foarte mare dintr-o dată pe orașele cele mai atractive, cele mai sexy. Nu putem trăi toți în Milano, New York sau Paris și atunci o să înceapă să se întâmple o chestie interesantă. Și aici cred că este o fereastră de oportunitate pentru România dacă o jucăm bine. Pentru că Bucureștiul este un oraș cool, pentru că este mai ieftin decât celelalte orașe mari. Avem prețurile pe metru pătrat undeva la jumătatea celor din Praga. Nu este Bucureștiul la fel de interesant ca Praga, dar are o climă mai prietenoasă, apropo. Nu știu dacă știi chestia asta. Avem și noi bere, avem centru vechi, avem relief foarte frumos și avem și mare și munte la 2 ore și ceva de aici. Deci eu cred că există șansa să atragem migrație intracomunitară de la alți europeni, nu doar din afara României. Și asta ar putea să ajute piața imobiliară pentru că avem deja străini care vin aici. Eu mă trezesc din când în când la comentarii câte unul care îmi spune că mă urmărește deși nu e român. Acum, unii mă urmăresc din străinătate, dar sunt și străini încă o dată care sunt expați sau s-au mutat în România. Că se simte europeni. Așa cum și noi mergem în alte părți, mai vin și alții, iată, pe la noi. România ar putea să mai facă o chestie șmecheră aici, care are însă 2 tăișuri. Am încercat-o și Lisabona, am încercat-o și cei din Santiago de Chile. Practic să atragi nomazii digitali. Pentru că unul dintre efectele astea care ar putea să atenueze fuga și apoi întoarcerea în marile orașe sunt nomazii digitali care se duc întotdeauna către locurile pe care ei le văd cool. Adică să ai stil de viață relaxat, să poți să lucrezi de la distanță, să aibă internet, să fie destul de safe, mâncare bună, distracție, lucrurile astea. Spre exemplu, am văzut un astfel de material de la un tip care trăiește în Dubai, altul care trăiește în Africa de Sud. Sunt o fel de locuri interesante, așadar, pentru acești nomazi digitali. Dacă oferim niște condiții bune pentru ei să vină în România, s-ar putea, încă o dată, să atragem niște oameni. Problema care e? Că sunt puțini care o să facă rădăcini aici și ne putem trezi că dacă vin mulți dintr-o dată că află că la București berea e ieftină, da, e suficient să le zici că e berea ieftină și să vină mulți, să ne trezim cu foarte mulți dintr-o dată și să forțeze prețurile în sus, mai ales la chirii, că ăștia nu vin să cumpere. Poate le vine vreo idee după aia să cumpere ca să închirieze, că li s-a părut mai ieftin, dar după aia descopere că oricum Airbnb-urile de la noi sunt foarte ieftine. Deci complicat, da? Asta este o oportunitate pe care o văd. În marile orașe, prețurile eu cred că vor continua să crească. București, Cluj,
Iași, Timișoara și mai ales Craiova. Craiova o să fie, e pe val, e ceva ce se întâmplă acolo, sunt niște firme de IT, dar și Ford angajează destul de mulți și aia trebuie să trăiască undeva. Cu toate astea știu oameni care au încercat să dezvolte proiecte imobiliare premium acolo, nu există clientelă încă de premium. Pentru că și oamenii vor să stea în oraș și în București văd același trend, oamenii vor să stea aproape de infrastructură, de metrou, să facă puțin. Pentru că viața este scurtă, nu și vrei să te distrezi. Se zboară din ce în ce mai mult, deci oamenii vor să călătorească rapid către mici escapade, mici vacanțe, dar în timpul săptămânii de lucru să facă cât mai puțin pe drum și nu-i condamn. Mai ales după ce ne-am obișnuit în pandemie, că abia atunci cred că ne-am dat seama cu toții cât de mult timp omoram în trafic și din nou ne-am întors în traficul ăla absolut înfiorător, că nu avem infrastructură destulă, transportul public e o glumă încă la noi și așa mai departe. Bun, deci asta e partea cu imobiliarele. Despre partea de bani, nu știu cât vor putea să țină pasul să crească salariile. Eu cred că angajatorii o să joace chestia asta tare cu automatizarea și robotizarea în foarte multe locuri și salariile nu cred că vor crește. Cei care pot susține creșteri salariale o să o facă pentru oameni cu adevărat competenți care vor face mai mult decât colegii lor. Dacă vrei așadar să crești în carieră și în salariu, vorbeam mai devreme de faza aia cu AI, va trebui să încerci să aplici la locul de muncă chestii care să arate angajatorului tău că aduci mult mai mult decât te plătește el pe tine. Pentru că așa funcționează. Ca să îți plătească 100 de lei ție, el trebuie să scoată de pe urma ta minim 2. Și acum gândește-te foarte serios dacă tu la locul de muncă pentru compania livrezi dublu față de cât te plătește pe tine, astfel încât să le rămână probabil un 15% de pe urma muncii tale. Și asta abia bate inflația mai nou în condițiile actuale. Ca să faci chestia asta, trebuie să devii intraprenor, să folosești și tu tool-uri de AI sau cine știe ce, dar va trebui să fii un pic mai implicat. Și foarte mulți oameni au o problemă de implicare la locul de muncă. Suntem cu toții mai prăjiți. Și ăsta este un subiect important despre care vreau să vă vorbesc. Un alt megatrend pe care îl urmăresc. O să bag foarte multe chestii în materialul ăsta. Cred că am putea vorbi separat despre fiecare câte 10 minute, un sfert de oră. Încerc să le condensez. Chestia asta cu brain rot-ul și cu creierul prăjit, eu cred că va fi un mega shift anul ăsta. Am mai spus-o și când am mai fost la alții la podcast, o să o spun în varianta scurtă și aici. Eu văd că apare momentul acela de drop-out. Oamenii care vor ieși din malaxor. Nu încă. Văd în continuare foarte mulți oameni cu condiție joasă, educație scăzută și în vârstă, care stau foarte mult și scrollează. Îi vezi și tu dacă te uiți în autobuz sau în metrou, din plictiseală, din lipsă de orice altceva de făcut, în loc să citească o revistă, o carte sau orice altceva, stau și scrollează și stau în acel loop de dopamină. Problema cu dopamina, ca orice fel de substanță care creează dependență, e un drog pe care noi ni-l creăm, la un moment dat prăjește ceva. Și eu m-am prăjit deja. Și nu m-am prăjit, cred eu, de tot, dar cred că cumva există o înțelepciune, o chestie în interiorul organismului nostru, în metabolismul nostru care spune: Dude, oprește-te, gata, până aici, pentru că altfel nu știm. Și am dormit foarte prost, de exemplu, în urmă câteva luni, o perioadă, până când mi-am dat seama că nu reușeam să mă odihnesc și eram tot timpul anxios și nervos, tot timpul mă deranja ceva. Și mi-am scăzut screen time-ul până când am ajuns la punctul la care am telefonul și îl uit pe undeva și îmi vine reflexul să pun mâna pe telefon și când mă uit la el îmi dau seama, dar de ce l-am luat? Și atunci îți dai seama că ai reflexul ăla de fumător, pentru că de fapt nu e nimic aici. Nu rămâi cu nimic după chestia aia. Este cumva ca la marihuana. Nu știu dacă știi, dar dacă fumezi marihuana în liceu și în facultate, nu vei termina studiile. Pentru că oricât de bine crezi tu că înveți, dacă fumezi, informația nu se mută din memoria de scurtă durată în memoria de lungă durată. Deci nu ai cum să fixezi educația, informația pentru care te duci acolo. Și e valabil și la muncă. Nu poți să crești în carieră. Unul care fumează nu crește. Și nu crește că am eu ceva cu marihuana. Pur și simplu, ăsta este efectul THC-ului asupra psihicului. Pur și simplu, ce faci în timpul zilei nu fixeze memoria de lungă durată. Și tu practic devii un șoarece care alergă într-o roată acolo, dar nu știi către ce alergi. Deci cred că acela lucru din cauza acestui social media, acest brain rot, ne va face pe toți să zicem la un moment dat stop până aici. O văd la oameni tineri, o văd la oameni mai aproape de vârsta mea. Vă spuneam, cred eu că peste 35-40 va mai fi o perioadă, pentru că oamenii și-au descoperit internetul și social media mai încoace. Noi deja suntem activi de mai mult de 10 ani acolo, le-am cam văzut pe toate, nu prea ne mai impresionează mare lucru. O să contribuie mult la chestia asta și slopul.
inteligența artificială folosită pentru poze, video și mai nou texte. Mă uitam la un pensionar lângă mine în avion, că mai nou, și pensionarii evident merg cu avionul, care avea cache-uit Facebook-ul pe offline. Practic era în avion pe airplane mode, dar avea feed-ul încărcat din Facebook și i-am văzut la ce se uita. Că eu asta fac în avion, nu mă pot abține. Mă uit la ce se uită oamenii pe ecranele alea de acolo și omul era lângă... M-am uitat în telefonul lui. Așa, deci, poze cu AI, filmulețe cu AI, texte scrise cu AI, mai mult de 3 sferturi din toate lucrurile pe care le citea. Și era curios și interesat de ele. Dar cred eu că undeva, la un moment dat și oamenii ăștia o să zică gata, mi-a ajuns, pentru că le cam vezi, sunt toate cam la fel, sunt scrise pe același calapod. Vor fi din ce în ce mai bine făcute. Problema care este că nu o să mai știi sigur dacă e fake sau real. În 2026 nu vei mai ști dacă chestia la care te uiți e fake sau real. Am văzut inclusiv simulări de KYC pentru păcălirea sistemelor astea cu orice fel de față. Poți păcăli sistemele astea că fața e reală. Deci am ajuns în punctul în care AI-ul deja poate păcăli pe oricine. Și atunci ce se va întâmpla cu asta? Aici cred că o să fac un clip separat pentru cei din industria de advertising, pentru că eu cred că chestia asta pe care eu o propovăduiesc cu apocalipsa social media va fi realitate, pentru că în momentul în care nu mai știi în ce să crezi, nu mai crezi în nimic. Dar totuși trebuie să crezi în ceva. Și atunci în ce crezi? Păi nu contează în ce crezi, contează în cine mai poți să mai crezi și ne vom duce către locurile unde avem o oarecare certitudine că nu există slop, că nu există fake AI. Adică eu sper că genul ăsta de interacțiune, când eu vorbesc cu voi, fără script, direct, la cameră, cu un pic de research și documentare înainte, eu cred că este o relație suficient de reală și de intimă încât să vă câștig încrederea. Și nu doar că sunt în situația în care cred asta, ci sunt sigur pentru că m-am uitat pe cifre. Îmi crește traficul, deși interesul oamenilor pentru social media pe segmentul meu de vârstă scade. Eu cred că oamenii ăștia s-au săturat deja mulți dintre ei de social media, TikTok, Reel-uri și așa mai departe. Nu înseamnă că le-a oprit. Meme-urile vor continua să circule, știrile, chestiile de genul ăsta. Deci nu spun că pur și simplu dăm shutdown la social media, dar ne vom reduce dramatic timpul acolo și mulți dintre noi se vor duce către locuri de unde vor să-și ia informație sau opinie sau divertisment de la oameni. Pentru că eu cred cu sinceritate că oamenii nu urmăresc tehnologia de dragul tehnologiei, oamenii urmăresc alți oameni. Încă o dată, e o discuție lungă, asta este feeling-ul meu, da? Singurele date pe care le am este că văd în ultimele 90 de zile pe platformele mele un interes masiv pentru ceea ce postăm noi. Și nu am schimbat chiar așa de mult lucrurile pe care le facem. Da, am adăugat câteva lucruri noi, niște materiale un pic mai bine lucrate, dar multe din lucrurile pe care le facem sunt la fel ca acum 6 luni, un an sau 2. Văd mai mulți oameni venind de aici pentru că, încă o dată, eu cred că s-au săturat, au trecut prin faza în care li s-a părut interesant, ha, după care au văzut că toate cam seamănă între ele. Pentru că asta e problema. Creatorii, agențiile, brandurile, cei care folosesc inteligența artificială pentru a genera orice fel de formă de content, ajung să semene între ele prea mult și la un moment dat, chiar dacă nu poți să-ți dai seama, nu poți să pui degetul pe problemă, îți dai seama că în spate e ChatGPT. Și atunci oamenii o să vrea încă o dată autenticitatea asta despre care tot vorbim peste tot. Deci ăsta este iarăși un trend important pe care îl văd, da? O decuplare parțială de la social media și mutarea atenției către altceva. Eu nu cred că o să ieșim de pe internet. Este accesibil tuturor, este cea mai ieftină variantă de a te informa, de divertisment, de a te conecta. Dar vom redeveni selectivi. Pe măsură ce apare o ofertă atât de mare, încă o dată, cred că ne vom îngusta noi lucrurile pe care le accesăm, pentru că nu putem consuma chiar atât de mult, că ne simțim noi consumați de ele. Asta pune însă niște probleme de relații umane. Toate efectele astea care s-au adunat, vă spuneam, de când a apărut social media, dar mai ales amplificate de pandemie, eu cred că multe dintre ele o să înceapă să bubuie în 2026 și 2027. Am văzut niște efecte în alegeri, mai vedem niște efecte la locul de muncă, cu oameni tineri care încă o dată nu se pot integra la locul de muncă, care nu găsesc neapărat o direcție, deziluzionați, dar vom vedea că sunt oameni care, din lipsă de, nu știu, de viitor, de inspirație, de curaj, se vor strânge la oaltă și o să înceapă să-și creeze niște echo chambers, niște bule, pe tot felul de idei pe care unii ca mine le considerau cel puțin depășite. Eu cred că vom vedea, discutându-se tot mai des în România, despre socialism
și comunism. Trendurile astea n-au cum să ne evite. Ați văzut deja ce se întâmplă în New York, am făcut un material despre Mamdani aici. Socialism. Terrifying word. A lot of people are afraid of the word socialism. Noi avem, din fericire, bătrânii noștri și părinții și unii ca mine care au văzut comunismul. Dar cei care au mai puțin de 40, habar nu au. Și sunt din ce în ce mai mulți, cohorta asta începe să vină în câmpul muncii, în societate și foarte mulți din oamenii ăștia nu sunt interesați să-și facă o viață mai bună pentru că au trăit într-o oarecare îndestulare. Nu le-a fost foame, nu le-a fost frig, nu le-a fost frică cum ne-a fost nouă și atunci lor socialismul li se pare interesant, ba chiar li se pare o alternativă la capitalismul feroce pe care îl văd pe la știri sau în piața forței de muncă, în zona de business. De ce spun chestia asta? Pentru că apetența asta la risc a oamenilor scade. Disponibilitatea de a asuma responsabilități, riscuri de a te muta, de a face business, de a face chestii de genul ăsta scade din cauza fricii, vă spuneam, de necunoscut, de celălalt, de viitor și cocoloșeala din familie, trebuie să o spunem, din ultimii 30 de ani. După Revoluție, părinții au continuat să se străduiască foarte mult să le ofere copiilor lor ce nu au avut. Înainte de Revoluție, chestia asta era o chestiune de supraviețuire. După 89 a devenit cocoloșeală. Asta e problema, da? Bun, asta o văd eu. Dar încă o dată, dacă greșiți, veniți voi să-mi spuneți mai jos la comentarii în legătură cu asta. Deci, văd probleme politice, așadar, curente care o să înceapă să vină aici. Nu le vom simți foarte puternic doar în 2026, dar asta cu suveranismul o să mai reziste câtă vreme migrația va continua. Migrația este necesară peste tot în Europa, dacă vrem să aibă cine să plătească pensii sau să se îngrijească de bătrâni. Dar cu toate astea, oamenii nu vor străinii aia care consideră că aduc pericole. De multe ori s-ar putea să schimbe într-adevăr fibra societății și să preferăm să ne chinuim noi cu noi decât să vină străinii. Probabil. Habar nu am. Nu știu cum va fi, dar trendul îl vedem clar. Îl vedem în țările nordice, îl vedem și prin Italia, Franța, Germania, Marea Britanie. Da, au nevoie de străini ca să ridice economia, dar nu le place când străinii vin cu alte obiceiuri și cu tot felul de orientări. Da. De la o țară foarte pașnică, cum era Suedia, să ajungi pe locul întâi la grenade aruncate și bombe, e cam nasol. Și ajungi să înțelegi de ce sunt frustrați. Pe de altă parte, o să aibă alte probleme, cum au italienii, vă spuneam un pic mai devreme, case date de pomană pe care nu le ia nimeni, că trebuie să le renoveze, după aia să plătească taxe și impozite acolo. Deci Europa va avea în continuare problema asta și ne va afecta și pe noi. Când vedem că cresc prețurile și aglomerația crește către marile orașe, tendința va fi în continuare către marile orașe. Atunci când stai în marele oraș, te întâlnești și cu alții și în oraș vezi mai repede ce nu ai. Și asta este o mare problemă cu oamenii ăștia tineri sau oamenii deziluzionați care nu și-au găsit un rost și care sunt lăsați în urmă de valul acesta de evoluție tehnologică și de capitalism, se vor simți frustrați și vor găsi împreună un vinovat și vor arunca probabil cu pietre în bogați și vor încerca, așa cum încearcă și cei din California zilele astea, să-i taxeze mai mult, că și imaginează ei că dacă îi taxezi mai mult pe bogați, o să împarți prosperitatea la toată lumea. Din păcate o să împarți sărăcia, pentru că mai mult de $1,5 trilion au ieșit din California și au plecat în Texas. Adică bogații planetei se mută din zona aia superbă din California, primăvară eternă pe acolo, pe la Los Angeles, se aduc în Texas, unde 2-3 luni pe an, vara, nu poți să stai de căldură. De ce? Sunt taxele mai mici. Deci bogații întotdeauna se vor duce în zonele cu taxare mai mică și se pot duce oricând și în afara Europei. Vor găsi întotdeauna o țară unde să poată să ducă să-și parcheze banii și să vină pe aici doar când vor. Deci este o luptă pierdută din start. Europa nu va putea să suprataxeze doar bogații, pentru că și bogații în realitate nu sunt chiar atât de bogați. Dacă să-i cauți la bani mărunți, credeți-mă că unii dintre ei i-am cunoscut personal. Deci, văd această frustrare a oamenilor care se va vărsa pe bogați, când în realitate, cred că una din problemele importante la care să ne uităm este zona de private equity. Ce înseamnă asta? Fondurile mari de investiții care vor începe să cumpere imobiliare. Când ai foarte mulți bani și fondurile astea au foarte mulți bani, și nu le-au doar de la familii foarte bogate,
iau și de la noi, de la cei care bagă banii pe bursă, încep să cumpere proprietăți, pe care apoi le dau în chirie. Și vor încerca tot timpul să ridice chiriile ca să aibă mai mulți bani pe care să-i ducă către acționari. În Statele Unite e o discuție deja despre cum fac să oprească BlackRock să cumpere case în condițiile în care au devenit prea scumpe și apoi să le scoate la închiriat. Deci, asta va fi așadar o problemă, cred eu, mai degrabă pe termen mediu. Nu se va întâmpla neapărat în 2026, dar e un trend la care de asemenea mă uit. Da? Posibilitatea asta de a-ți cumpăra o casă o să devină din ce în ce mai complicată și casele vor începe să fie cumpărate de fondurile mari. Într-un fel, asta nu este rău. Un alt trend pe care îl văd important este că românii încep să se deștepte pe partea financiară. Din câte știu eu, românii țin în bănci vreo 180 de miliarde de lei. Și dobânzile sunt foarte proaste. V-am mai spus că au banii parcați și în niște sute de mii de case goale. Apartamente, case și altele. Chestia asta se va schimba. Eu cred că începe trendul acela în care românii se duc după altfel de investiții. Au văzut că bursa crește, metalele prețioase sau tot felul de commodities. 2026 va fi un an în care, nu știu dacă aurul și argintul vor continua să crească, dar eu cred că la cupru vom vedea niște prețuri interesante pentru că e foarte folosit în zona de data center, de calculatoare. O să fie o bătălie mare și pe chipuri, așadar tot ce are legătură cu zona asta o să crească și e imposibil ca oamenii să nu se ducă acolo. Practic, bursa o să facă în continuare all-time high, va mai avea niște perioade de corecție, dar eu cred că va continua să crească pentru că în condițiile în care oamenii au bani cash, ar cam fi prin piață, poate nu sunt la tine și la mine, dar banii aia circulă, banii aia se bat pe marfă destul de puțină și scumpă și atunci oamenii o să încearcă cumva să-i mulțească ca să se protejeze de inflație și vor cumpăra chestii, vă spuneam, de pe tot felul de piețe. Vor cumpăra acțiuni de la companii pe care le consideră investiții bune, că de-aia a crescut atât de mult Nvidia, sau vor cumpăra metale rare de pe tot felul de piețe, de commodities. Deci, zona de investiții cred că e importantă. De ce spun chestia asta? Eu am rămas uimit cât de mulți oameni s-au uitat la materialele mele despre investiții, iar eu nu sunt nici Iancu Guda, nici Dragoș Cabat, nici alți guru a investițiilor de pe internet. Dar probabil că asta mă ajută, că și eu sunt curios și dornic să învăț mai multe despre chestia asta și oamenii, mulți dintre ei, au nevoie de un abecedar al investițiilor. Pentru că este încă devreme pentru mulți și aici văd un risc important, mulți se vor frige. Mutarea banilor din depozite din bănci în altceva decât case, că ăsta era ciclul natural la noi. Faci niște bani sau iei un credit și cumperi o casă, că te aștepți să crească prețul la nesfârșit. În realitate, dacă pui banii pe un ETF, spre exemplu, probabilitatea sau să pui pe index, probabilitatea să-ți dublezi banii e mai bună pe bursă în 6 ani decât pe piața imobiliară. Că am mai vorbit despre cum fac să scap de datorii sau cum devii milionar în seria Off the Script, OTS. Îți las un link în descriere, dar clipurile alea se pot vedea doar dacă ești membru, că trebuie să trăim și noi din ceva. Da, am uitat să vă zic că mă aștept ca din call center-le din România, unde sunt 400.000 de oameni angajați în țara asta, cică mulți vor rămâne fără muncă pentru că AI-urile alea încep să devină foarte bune pentru call center. La partea cu războaie și cu conflicte militare, sincer, nu m-aș băga foarte tare. O să mai vorbesc prin podcasturi, am mai vorbit și în trecut. Am avut invitați care au prezis invazia din Ucraina cu 2 ani înainte. Am mai vorbit, spre exemplu, aici e vorba de Iulian Fota. S-a mai vorbit cu doamna Bercean, care mi-a spus că în Iran lucrurile nu vor fi chiar așa cum ni se par nouă. Ce se întâmplă în momentul în care registrez eu în Iran, eu nu cred că se va transforma peste noapte Iranul complet într-o democrație occidentală. Oricât de romantică ni se pare nouă chestia asta. Lucrurile sunt un pic mai complicate peste tot. Mă aștept să se întâmple ceva extraordinar în legătură însă cu frontul din Ucraina, pentru că NATO începe să se trezească și europenii să înceapă să ia mult mai în serios amenințarea asta rusească și niște lucruri se vor întâmpla acolo. Dar dacă vine pacea în Ucraina, vin niște oportunități foarte importante pentru noi care s-ar putea să ne scoată din recesiune. Pentru că noi suntem în recesiune și vom rămâne în urma Europei la dezvoltare. Multe țări vor începe creșterea, dezvoltarea, chiar dacă trebuie să facă investiții destul de mari în armată și în apărare. L-ascultam pe ministrul nostru al apărării care îmi spunea că da, încercăm să mărim vârsta de pensionare ca să nu scădem salariile, că avem război la graniță. Dude, nouă ne trebuie mult mai mult de atât. Hai să fim serioși, sunt o grămadă de țări din Europa care au armată obligatorie. Nu spun eu că ar trebui să o facem,
Dar noi suntem mult mai aproape de foc decât sunt țări care au o armată obligatorie. Noi avem o armată mult mai slabă și din punct de vedere personal, cantitativ, număr de oameni și echipament, decât au alte țări care au mult mai mulți rezerviști ca noi. Deci la capitolul ăsta cu armata, va trebui să avem o discuție destul de onestă în legătură cu chestia asta și să o luăm un pic în serios. Bun. Deci partea asta de conflict, nu cred că se va întâmpla ceva pe teritoriul nostru, dar nu vom fi feriți în continuare de tot felul de atacuri hibride. Rușii vor continua să bage bățul prin gard pentru că în realitatea în care ei trăiesc, și am mai vorbit aici și cu Armand Goșu și cu alți oameni, ei chiar își imaginează că noi îi atacăm de fapt pe ei. Cel puțin populației, asta îi se spune în permanență. Faptul că nu vedem proteste masive de stradă în Rusia, cum se întâmplă în Iran, spre exemplu, e foarte clar. Rușii au fost spălați pe creier și sunt obișnuiți de sute de ani să stea cu minți încolonați și să nu lupte împotriva puterii. Da? Asta e adevărul. Că ne place sau nu, ăia chiar cred ce le spune Putin. Trebuie să mai vorbim un pic de decuplarea de la America. Am fost în America și am mai vorbit într-un clip tot așa separat despre impresiile mele nefiltrate de acolo. De ce am făcut chestia asta? Pentru că eu cred că America a fost întotdeauna atractivă pentru români. Noi totdeauna am așteptat să vină americanii. Din păcate, însă, americanii pleacă cam de tot din Europa. Și de ce cred că se întâmplă chestia asta? Din motivele evidente. Meciul următor mare pentru ei este cu China. China este accelerat atât de tare pe dezvoltare economică și militară, încât americanii își dau seama că dacă ei vor să rămână top dog, ca să zic așa, să fie numărul 1, să fie cea mai mare putere din lumea asta, fereastra se cam închide curând dacă nu fac ceva în legătură cu China, pentru că China și-a rezolvat mare parte din infrastructură, construiește enorm de multe bărci, pune inclusiv probleme, începe să se uite foarte serios la Arctic și acum o să speculez, dar eu cred că americanii nu vor să pice Putin și Rusia, pentru că sunt șanse foarte mari ca niște chinezi cu inițiativă să intre în Rusia, odată ce Rusia intră în degringoladă. Dacă pică regimul de la Kremlin, eu cred că vor fi regiuni destul de interesante care se vor sparge în bucăți oricum, o să apară tot felul de state din astea mai mici. Sunt multe arme nucleare prin tot felul de statele alea cu stan la final. Nu știu dacă vrem ca în loc să stai de vorbă doar cu Putin, să vorbești și cu Kazahstanul și cu Turkmenistanul și cu tot felul de țări de acolo care, încă o dată, sunt șanse mari să aibă rachete nucleare și să nu știm încă în momentul ăsta. Deci o să devină destul de complicat lucrul ăsta. Nu cred că își dorește nimeni cu adevărat să pice Rusia. Trebuie doar schimbat cumva liderul ăla, s-a oprit războiul, dar între americani și chinezi, Rusia este un tampon imposibil de anulat în momentul ăsta. Cam așa o văd eu. Și din ce am mai citit și din ce am înțeles și despre geografie, iar pe Oceanul Arctic o să vedem în anii următori întâmplându-se tot felul de lucruri. Bun. Eu cred că ce s-a întâmplat cu Palestina, cu Gaza și cu Iranul nu se va termina pentru că mai există niște tensiuni acolo nerezolvate și între saudiți și Iran, cu Siria, cu toată zona aia. Deci Orientul Mijlociu rămâne în continuare faimosul și eternul butoi cu pulbere, dar în continuare românii o să-și ia bilete scumpe să meargă în Dubai. Sunt atât de multe curse, ceea ce nu e neapărat rău. Poate fi o zonă interesantă de explorat, Africa. Acum un an pe vremea asta, când înregistrez, eu mă pregăteam de expediția din Africa și am descoperit continentul ăla. Africa e mult mai mare decât știm noi și decât ne imaginăm, dar este cumva cu 30-50 de ani în urmă. Pentru cei care au aventura în sânge, Africa este un loc foarte interesant, dar nu seamănă niciun fel cu Europa. Este foarte diferită. Eu cred că vom auzi din ce în ce mai multe lucruri despre Africa, pentru că în momentul ăsta suntem ocupați cu altele. Africa este însă o discuție care va deveni foarte importantă pentru următoarea generație. Nu știu câtă forță poate să mai aibă China să se tot dezvolte. Au și eu o problemă demografică, dar nu știu dacă ați auzit cât de repede crește populația din Africa, da? Și bunăstarea de acolo, și tehnologia, și ei sar peste niște etape. Așa cum noi am sărit peste internetul dial-up și am trecut direct la broadband, la fel și ei o să sară multe etape și se vor duce mai departe. Aș mai reveni un pic la transformarea asta socială cu generațiile care vin. Problema de care vă spuneam mai devreme cu tinerii va mai pune și o problemă de singurătate. Nu știu dacă ai auzit de chestia aia cu aplicația din China, cu Ești mort deja? Da.
Eu cred că aplicația care s-a viralizat și a fost descărcată de milioane de ori în China cu Are You Dead Yet, eu cred că se va extinde, pentru că sunt mai mulți oameni singuri care au probleme cu atât să-și creeze relații, avem foarte mulți bătrâni singuri și eu cred că va trebui să începem să folosim tehnologia ca să ne asigurăm că oamenii nu rămân morți în casă, măcar să îngropă. Poate sună macabru ce zic, dar, spre exemplu, în Coreea de Sud se folosește deja inteligența artificială ca să detectezi dacă oamenii au folosit gazele, apa și chestii genul ăsta ca să te duci să-i cauți. Există și la noi voluntari care se duc și bat la ușile unor pensionari singuri doar ca să îi întrebe ce mai fac. Vom vedea foarte mulți bătrâni care nu mai știu să vorbească pentru că stau foarte mult timp în casă singuri. Asta pune probleme și de căpuți și de sănătate și vom auzi povești foarte, foarte nasoale. Asta mai pune o problemă și de infracționalitate. Deci generația asta singură nu e doar la cei tineri, e și la bătrâni. Mulți dintre ei vor fi prădați de tot felul de hiene și de coioți ai societății. Am auzit o poveste și sper să nu fie adevărată. Dar legendă urbană. Mă întreba cineva de ce din cartier dacă am văzut nu știu ce mașină cu nu știu ce numere, nu o să zic exact ce. Căci care umbla pe aici și iar vâna, iar căuta pe bătrâni care dispar. După care casele lor sunt înlocuite sau vândute. Ori sunt demolate și se construiește altceva, ori sunt vândute. Adevărul e că aici, în cartier unde suntem noi, sunt niște case de oameni în vârstă singuri și unele dintre ele, într-adevăr, au fost demolate și înlocuite cu tot felul de bloculețe. Dar n-am de unde să știu dacă moștenitorii, ori ei au vândut și s-au mutat, ori moștenitorii lor au vândut și așa mai departe, ori se întâmplă ceea ce am auzit. Dar am văzut știri la televizor cu tot felul de persoane care pradă, efectiv, îi manipulează pe acești bătrâni, care, odată ce avansează în vârstă, mai apare Alzheimer, demență, lucruri de genul ăsta și sunt destul de ușor de păcălit. Dacă aveți în familie oameni în vârstă, portați-le de grijă pentru că există riscul să fie prădați ori pe internet, ori în viața reală. Partea de longevitate, o să auzim discuții tot mai multe despre zona asta de cât de important este somnul, nutriție. În America e o discuție întreagă despre piramida inversată cu proteinele sus. Veți auzi despre ciuperci și tot felul de lucruri. Dacă o urmăriți pe Lorena, ea mai urmărește chestiile astea, urmăresc și eu. Vom vedea oameni care vor deveni din ce în ce mai preocupați de propria sănătate și de longevitate. Cei care cu adevărat le pasă nu vor mai îmbătrâni. Sunt șanse ca până la sfârșitul acestui deceniu și în 2026 vor ieși niște cercetări științifice foarte interesante pe acest subiect, că vom încetini până vom opri îmbătrânirea. O să începem să-i dăm reverse din 2030 din ce citesc eu. Astea sunt trendurile macro însă la care mă uit. Cu ce rămân eu în minte este că suntem în punctul în care o masă la restaurant este mai scumpă decât un gadget sau decât o haină de firmă. Mâncarea bună a devenit foarte scumpă. Să ieși, să socializezi cu alți oameni, să fii servit de niște oameni, va deveni din ce în ce mai scump. Pentru că partea asta de automatizare și de robotizare, până când se ridice și calitatea serviciilor, va mai dura. În primă fază o să vedem mult și scump, apoi mult și accesibil și ieftin, mult și bun și disponibil la toată lumea o să mai dureze. Problema este că transformarea asta cu robotizare și inteligența artificială va scumpi foarte mult interacțiunea dintre oameni. Dacă vrei să te duci într-un loc și să fii servit de oameni, va deveni din ce în ce mai scump. Și asta pune iarăși probleme de socializare, cum vă spuneam. Dar asta este un trend despre care vom mai putea povesti. Deci, orice făcut de oameni va fi scump și valoros, pentru că oamenii urmăresc oameni, nu urmăresc tehnologie de dragul tehnologiei. Și dacă ai stat cu mine până la final, sper că ce-am turuit eu aici să-ți fi fost de folos. Este fără script, sunt impresiile mele un pic nefiltrate, dar din câte am înțeles de la voi, vă interesează genul acesta de take, hot sau cold, însă vom mai face și materiale mai lucrate. Și dacă ai rămas până la final, te încurajez să devii membru aici. Acesta e un material public, dar mai am și materiale care vor rămâne în secțiunea de membri. Iar în momentul ăsta, spre exemplu, mai arunc un ochi la ce lucrează. Uite, e în procesare. Lucrez cu echipa la niște materiale mai detaliate despre tot felul de subiecte. Și despre ce se întâmplă în străinătate, dar și despre unde să ne punem banii și cum să ne protejăm viitorul și sănătate.
Și da, avem în continuare podcastul care o să continue să meargă și îl vom face în continuare pentru voi, dar pentru materialele astea mai noi și mai bune avem nevoie de susținerea voastră, pentru că noi nu avem nici partid, nici moguli, deși și cu partidele o să fie o discuție interesantă anul ăsta, da? Deci, susțineți-ne voi, că pentru voi lucrăm, nu pentru ei. Și gata, cam atât pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!